Acțiune. Bună ziua, oameni buni! Acum suntem la Mont Saint-Michel. După cum vedeți aici e o biserică. Aici e o priveliște superbă. Și e foarte frumos aici. Vă mulțumesc pentru atenție. Să le arăți la școală? Uite, domnule, unde am fost, Dar la Mont Saint-Michel. Dar nu trebuie să mă dau mare. Nu, doar să spui că ai fost la un castel frumos. Dar o să spun că ne pune să povestim la școală. Da? Și pe noi, pe noi ne pune în engleză, trebuie să facem. Hai. Replay, acțiune. A, deci ești rău. Bine, îți dau eu rău, Tania. Dragi telespectatori, vă duceți. Mai atins. Te-am atins. Mont Saint-Michel, o bijuterie arhitecturală și spirituală situată pe coasta nord-vestică a Franței, este una dintre cele mai remarcabile destinații turistice din lume. Mănăstirea sa, care se ridică impunător deasupra insulei stâncoase, atrage pelerini, istorici și călători din întreaga lume, fascinându-i cu istoria sa bogată și cu frumusețea sa ireală. Da. Antonia. Care Antonia? Există multe Antonii. Ia, Antoni. Așa. Nu te cunosc, îmi pare rău, papa. Uite prietenii noștri. Da. Înainte de a deveni un important loc de pelerinaj creștin, Mont Saint-Michel a fost inițial un loc de cult precreștin dedicat Arhanghelului Mihail. Legendele locale povestesc: în anul 708, Arhanghelul Mihail i-a apărut episcopului Aubert din Avranches în vis, cerându-i să construiască o biserică pe vârful unui mic deal din golful Mont Saint-Michel. Episcopul a ignorat inițial această viziune, dar Arhanghelul i-a apărut din nou și din nou, insistând asupra construirii bisericii. În cele din urmă, episcopul Aubert a fost convins să urmeze porunca Arhanghelului și a început construcția unei biserici pe vârful dealului. Această biserică a devenit ulterior celebrul sanctuar al lui Mont Saint-Michel, cunoscut sub numele de Mănăstirea Mont Saint-Michel. Uite cum a început. Două căsuțe. După să mai a început. După biserica mare. Wow. După așa, când se făcea biserica. și pe lângă fortărețe. Și aici când s-a terminat. Uite câte căsuțe sunt. Arhitectura mănăstirii este impresionantă, fiind un amestec de stilul romanic și gotic, cu clădiri și turnuri din piatră care par să sfideze gravitația, perindu-se în spirală până la vârful stâncii. Construcția mănăstirii a început în secolul al VII-lea și a continuat timp de secole, rezultând într-un complex imens și labirintic, care amintește de o fortăreață îngemănată cu o cetate monastică. Pelerinii și vizitatorii care ajung la Mont Saint-Michel sunt întâmpinați de străduțe înguste, pavate cu piatră, care șerpuiesc printre casele medievale și magazinele de suveniruri. Fiecare pas este însoțit de istorie și legendă, iar atmosfera este imbibată de spiritualitate și reverie. Mont Saint-Michel oferă un cadru impresionant pentru observarea mareelor, un fenomen natural spectaculos influențat de forțele gravitaționale ale Lunii și ale Soarelui. Acest loc este cunoscut pentru diferența extremă dintre nivelurile apei în timpul fluxului și refluxului.
Mareele pot varia cu metri întregi, transformând complet aspectul insulei în funcție de momentul zilei. Pe măsură ce fluxul crește, apa înaintează rapid în jurul Mont Saint-Michel, inundând pasajele și punțile care conectează insula de continent. Această creștere rapidă a nivelului apei creează un peisaj dramatic și izolează complet insula de lumea exterioară. În contrast, în timpul refluxului, apa se retrage spectaculos, dezvăluind nisipul și bancurile de nisip care înconjoară insula. Acest moment oferă oportunități unice de explorare și de fotografie, deoarece căile de acces devin vizibile și insula devine din nou conectată la continent. Astăzi, Mont Saint-Michel continuă să încânte și să inspire, reprezentând un monument impresionant al patrimoniului mondial și un loc de aducere aminte a trecutului glorios al Franței. Pentru cei care vizitează Mont Saint-Michel nu este doar un simplu loc turistic, ci o experiență spirituală și culturală care va rămâne vie în inimile și mințile lor pentru totdeauna. Tare! Tu ai filmat asta? Asta e un secret, tata.